Salutare lumea, bine v-am găsit la un nou episod. Eu sunt Gabi și hai să începem să jucăm PUBG single. Vreau noua mapă ca să băgat un nou update. Sau vecinii stau afară, dar nu-i nimic. Sper. În fine. Stați o leacă că revin. Am revenit, țipa o vecină, în fine. Hai să intrăm, să jucăm. La single, fiindcă am merit 50 și vreau să fac merit 60, parcă trebuie. Fiindcă nu mai pot să mai mă joc cu prietenii. Și asta e nașpa. Dar, cum să vă spun, eu o să fac videoclipuri aproape în fiecare zi. Sau azi am făcut un videoclip cu update-ul de la ăsta Brawl Stars, dar degeaba, fiindcă update-ul mi s-a părut nașpa, adică nu se putea mai bine. Brawl Pass-ul, nu știu, era prea normal, trebuia 80 gemuri dacă era, nu 170 de gemuri sau 150 de gemuri. Și de-aia zic, stați o leacă, revin. Eu vreau să nu se audă muzică, dar în fine. Se vede lăguit, fiindcă stau afară și stau cu date mobile, dacă vedeți. În fine. Și mâine voi face un videoclip sau două, ori cu PUBG, ori cu Brawl Stars. Știu că vreau să fac cu amândouă mai degrabă. Și voi face videoclip și atunci când se bag update-ul, dar că nu va fi mare lucru, că nu voi lua noua carte, dar măcar să, nu știu, eu zic că nu iau din, că nu o să iau Brawl Pass-ul, poate iau Free Pass-ul, dar nu știu. Da, Free Pass-ul vreau să eu parcă știu că la Free Pass parcă era carte cromatică, doar că e nașpa, fiindcă Brawl Pass-ul, dacă costă 170 gemuri, fai mamă, parcă vă complică după. Era undeva, în fine, mă duc scout. Perfect. Cine știe, poate o găsit și nu știu. O cască de 3. Norocos ca mine, nu-i nimeni. Să se știe. Ca în Bali. Ali. Nu găsesc armă. Nu găsesc armă. Ali. Jali. Asta nu știu omul ăla ce face. Chiar nu-mi pasă, adică să facă ce vrea. Ba nu. O luat. M-a omorât.
Avea și armă, măi. Eu nu aveam nimic, ați văzut că am mers în toate părțile. În fine, nu nimic. Mai încercăm 2 meciuri sau ceva genul. Până să avem... Acum o trecut un pui de cățel prin fața porții mele. Haide! Nu am vrut. În fine. Hai băi! Hai băi! Revin. A revenit din zbor, așa, și tot la Prison. Mă scuzați că mi se vede așa PUBG-ul, dar am lag. Și na, harta nu prea o văd, doar dacă fac așa văd. Sar. Se vede cu puncte și e nașpa. Pe telefon, adică telefonul nu are puncte de astea. E jocul așa și e nașpa. Frate, mă enervează fata aia care țipă. Olo. Revin imediat că s-a întâmplat o problemă. Am revenit. Stați alea că să zic. Stați puțin. Dacă vorbesc cu cineva. Am trimis că îmi zice să... Not until you fall. Stați alea că... Got trees coming. Shot chase the sun. Stați alea că... Ce faci, mă? Gata, am revenit. Vreau să vă zic că ne jucăm noua mapă și încercăm să câștigăm. Doar că la 9 și 20 nu mai pot să mai joc, că am treabă și asta e. În fine, am jucat mai devreme cu prietenul meu, adică single, eu single, el single. În fine, și uitați noua mapă. Deci va fi cu decapotabile, și cu de-astea pe sus. Nu contează, tot aici ajură să... Cred că dau ăsta pe aici, că nu prea îl folosesc pe acolo și de-aia. Da, și dacă dau... e aici. Iar oare să mă bag în chiloț? Ne. Aici, perfect. 99 de oameni. Am jucat un meci mai înainte și era 90 de oameni, ceva genul. Nu vă mint, 90 de oameni erau. Bă, da, se vede epic. What the fuck, ce felul. Până așa
Hai să mai vorbim. Să dați un like, să vă abonați, să dați un follow la Gabi Isaac 5 și cam atâta. Și să activați clopoțelul la toate marnii să vă să activați clopoțelul când fac videoclipuri să vă arate de fiecare dată. Și tocmai mi-a zis o prietenă ceva, dar n-am timp. Mâine dimineață nu chiar pot să filmez, că mă duc până la cumpărături și filmez numai la prânz, ceva genul. Mai sunt oameni? N-am văzut niciunul, deci ar fi bine să nu fie. În fine, nu știu dacă mă aud. Da, pe asta, așa. Hai că dau mai încet. Ce pistol e ăsta? Nu știu ce pistol e ăsta, dar în fine. Nu prea vreau să-l... Îi dau. Nu cred. Nu pot să cred. Îmi dau viață. Nu cred. Nu pot să cred așa ceva, să mor unul cu... să mor pe unul cu pumnii. Pe aici nu. Unde ăsta de bea intraseră, mă. În fine. Încar am armă. Și mi să încarce asta. Da. Aici ce mai e pe jos? În fine. Iau asta. Și ăsta iese afară. Nu va afară. În primul rând. Deci, hai să intrăm în casă, că era ceva pe aici. Stai că nu mai știu pe unde. Pe aici. Nu. Pe aici. Pe aici n-am fost parcă. Aici nu. Aici am fost. Vreau și pe aici să mai patrulez. Hai că găsim ceva. Perfect. Mai iau și de asta. Dozator. Hâț. Trage unul. În fine. Hâț John. Să iau de asta că poate la o mașină. Iar arc. Nu. Mi-au cam chiar destul de bine. Încă sunt afară, scuzați-mă, dar stau afară mai degrabă. Că nu știu, parcă mi mai bine așa. Uai, mamă! Ce fel s-a dus motoreta? Oh! Da, ce s-a dus? Mai mam. What the fuck? Am teleportat sau ce naiba? Am fost pe aici, parcă. Nu știu de ce zic că am fost, dar fi. Și hai să ieșim de aici, că deja m-am plictisit.
de aici, că nu rupt. Vreau aici. Uite. Uite-l. Perfect. Căutam de ăla, dar... Stați. Și pe aici. Vreau asta. În fine, și hai să mai căutăm, că aș vrea un scop. Și scopul face ceva genial, adică era să câștig un meci înainte să încep să filmez. Și aveam scopuri 6 și mai ales aveam și ăsta, cum se cheamă, scopuri 4, perfect, perfect. Și am pus, pe ce am scopul? Pot să-l pun, adică, sau cum să-l pun? Cine are gulanțul mai mult? Da, să-l pun așa. Și pun așa. În fine. Ia să văd. Era genul și dacă îl mut și așa, e mai bine așa, deci îl las așa. Perfect. Revin. Am revenit. Mi-a zis ceva mătușa mea și adică o să continue, doar că am spus că au zis ce fac și am zis că mă joc, în fine, că fac un videoclip și așa mai departe. Nu contează. Asta nu știu de ce presimt că e cineva pe aici. Mi se pare că vine cineva aici. În fine. Nu. Atât e tot. Asta nu știu ce. Bă, da, n-am văzut asta până acum. Încă-s afară, dar nu înțeleg ce e asta, adică mit nou pe PUBG, e un fel de mit, mă. Da, e mit, fiindcă chiar nu știam. Cine ești, mă? Nu-l văd, pur și simplu. Stai. Okay. Hai să-l pun pe ăsta și pe ăsta drop, că nu mai îmi trebuie. E perfect. Aici poți să stai să cergem. Vai, mam. Poți să faci ceva pe aici? Nu. Făcut deja. Eu vreau să mai rămân pe aici. Văd că a început zona, n-am văzut niciodată zona pe asta, cum se cheamă, mapa asta și
Mă întreabă... Stați... Mă enervez că toți în seara asta îmi scriu și mă enervează, pur și simplu. Bine, atunci. Mă lăsați în pace. Bine, bine, lasă. Iar să ghicesc. Se lăguiește. Se trage și de-aia zic să mă lese puțin. Văd că vrea să vină unul. Din câte văd. Nu cred. Ce pușca mea. Nu cred. Avea cască de 3. Toate avea. Hai că trebuie să închei videoclipul acesta. Eu sunt Gabi Gamer și v-am lăsat să dați un like, subscribe și follow la Gabi Sac 5. Vă pup, pa, pa!